Lavoarul Artis este proiecția perfectă a conceptului de culoare în ceramică, deoarece față de ceramica tradițională are pereții deosebit de subțiri și ador ideea de a avea o suprafață albă perfectă la interior, în contrast perfect cu accentele de culoare de la exterior. Unele dintre lavoare au nume pariziene cu note de impact, nume create și inspirate de sentimentele mele pentru această colecție. 12 culori armonioase, inspirate de caleidoscopul culorilor sezoniere din Paris. Sentra este culoarea ceaiului pentru că este unul dintre acele momente personale pe care le am la Paris când merg la o anumită ceainărie din arondismentul 6. Primăvara pentru mine este primul verde, primele frunze ale copacilor. În grădinile Tuileries există aceste pere albe, luminate de soarele, care se reflectă în ele, parcă ești cuprins de senzația de soare peste tot. Acestea reprezintă lumina soarelui pentru mine, vara. Cel mai frumos moment din toamnă este atunci când se schimbă frunzele. Dacă te plimbi prin parcurile din Paris, trăiești aceste senzații și de aici m-am inspirat pentru colecția de toamnă. Iarna la Paris se vede odată cu dispariția tuturor frunzelor, lăsând spațiu pentru fațadele gri, dar apoi, din moment ce noaptea vine repede, totul devine albastru, este ca o culoare de film care se pune pe toate fațadele și vezi întregul Paris scufundându-se în nuanțe bleu.